Te iubesc ca și cum aș cădea de la înălțime. Și conturul de pe asfalt ar continua să te caute pe bicicletă prin parcuri. Viața mea nu are nimic de-a face cu altcineva decât cu mine. Iubirea mea nu are nimic de-a face cu altcineva decât cu mine. Moartea mea, pe care n-am născut-o, nu are nimic de-a face cu altcineva decât cu mine. N-am trup, n-am chip, sunt doar un hău pe unde rătăcesc cu Dumnezeu. Mulțumesc! Mama crede în Doamne, Doamne. Am auzit-o vorbind cu el în bucătărie. I-a zis: Doamne, dă să nu mi se taie maioneza. Tata crede că sunt mai mulți Dumnezei, câte unul pentru fiecare om, așa cum sunt eu pentru piticul Gigi. Când e supărat pe mine tata, îmi zice doar Dumnezeu mătii, adică ăla care o ajută pe mama să facă maioneza. Pe piticul Gigi nu l-am văzut niciodată, dar nici el pe mine. Mă cunoaște doar pe dinăuntru, că burta mea este casa lui. Când beau apă, la el plouă. Când mă doare burta, e supărat că e singur și plânge cu fața în jos și dă din picioare. Eu nu plâng când sunt singură, că nu sunt singură, l-am pe piticul Gigi. Dar oare când plâng și eu, că mai plâng câteodată, îl doare burta pe Dumnezeu? Stau cu amintirile în brațe, de parcă nu ar mai dura mult, și inima mea nou-nouță s-ar ridica pe vârfuri să privească în ochi sfârșitul lumii. Odaia în care m-ai mitat definitiv frumoasă, încă nedezbrăcată de fericire, și soarele copt, ca un clopot pendulând deasupra pământului, fumegând în taifunuri. Nu-i nimic, inima mea nou-nouță. Draga mea, inima nou-nouță, eu știu, o să te învăț și pe tine cum e să fii aproape singur și cum să-i duci pe rând, pe toți, de mână, până la marginea lumii. Cred că sunt o simună ca toate celelalte, sărind coarda cu o simună în mijlocul inimii. Cred că merg liniștită în șirul indian de simune, hârșind pantofii până unde începe sfârșitul. Cred că știu deja că acolo voi împinge în gol o simonă, care va împinge în gol o simonă. Cred că voi cădea de acolo de la începutul sfârșitului. Iar asta chiar nu doare, șoptește o simonă. E ca o rană care trece mai ușor dacă lipești peste ea o rană mai mare. Pot să fac ce vreau, când vreau, cum vreau. De fapt, nu numai eu. Toată lumea poate. Trebuie doar să ai un vreau bun la care să te uiți frumos, așa cum privești sus, sus, la cer, cu ochii scufundați în moalele lui. Chiar și acum fac ce vreau, când vreau, cum vreau. Când asculți asta, eu plimb printre cuvinte un pește de acvariu în lesă. Mă cheamă o simonă și aseară a fost lună plină. Lună plină ochi. Și atunci când am stins lumina în cameră să mă culc, a intrat prin perdele, mi s-a așezat pe picioare, pe degete, pe mâini, pe pereți. A fost tare frumoasă. Toți din oraș, din toate orașele, din țara asta, din toate țările, din tot pământul, s-au uitat la ea. Poate că luna stă pe cer și nu cade, pentru că se sprijină pe privirile noastre. De-aia îi spun eu lună plină ochi. Aceasta sunt. Un lac de sudoare după coșmarul visat în fiecare noapte. Sunt doar un firicel de fum
ridicându-se deasupra câmpiei, pe care o voi pârjoli doar atingând-o cu privirea. Atunci, vor spune câțiva, pe câmpia aceasta am fost și am sângerat încet, încet de uimire, acum sângele nostru scrum s-a făcut. Aceasta sunt. Mă tot plimbă de mână prin lume mai multe Simone. Sunt o cheie răsucită în ușă, o ușă, o casă pentru care se plătește chirie la timp, perna pe care plâng, plânsul. Acestea sunt. O viață trăită prea repede, prea acum, prea fără amânare. Pe drumul care duce spre nicăieri, pășesc ca pe o lamă de cuțit. Nicăieriul sunt. Știu asta de multă vreme, de aceea când se sapă adâncul în noapte, nu mai aprind lumina și mă lovesc de tot ce mă înconjoară în plină viteză. Sunt o Simona ca toate celelalte. Sunt o mamă părăsită de copiii pe care nu i-a născut. Sunt un tată despre care nu se mai știe nimic. Un gol de aer pe care îl umplu cu hăul din mine și n-am ce face, trebuie să urc, că el crește, crește, se face tot mai adânc. Mulțumesc! Bravo, Simona!